Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit să vedem ce mesaj are tarotul pentru tine în viitorul apropiat, din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun. Wow. A început citirea. Văd aici o persoană foarte încăpățânată. Sau mai văd o persoană foarte hotărâtă. Dar uite, a ieșit și diavolul, regele de bâte. O legătură aici cu zodii de foc, leu, berbec, săgetător, dar și cu zodia vărsător, văd, sau capricorn. Este aici un personaj tare hotărât. Este un personaj care manipulează, căruia îi place foarte mult să dețină controlul și, de asemenea, este o persoană care nu are gânduri, da, chiar atât de pozitive. Ce mai văd aici este că acest om se află într-o etapă puțin complicată. Da? De asemenea, poate să fie aici și o luptă, da, între tine și cineva. Poate să fie aici o relație toxică. Sau poate discutăm despre o dorință foarte mare de control. Pentru că avem, uite, din nou, 4 de monede. Este clar că situația aceasta se petrece în plan personal. Și e clar că pe tine te preocupă acest lucru. Este vorba despre stabilitatea unei relații, despre seriozitatea unei persoane. Dar este clar aici și cineva care este foarte încăpățânat și care nu vrea să dea drumul unei situații. Apoi avem 9 de cupe. Ok, deci asta înseamnă o persoană extrem de plină de sine. Este o persoană care se gândește doar la el, doar la ea. Ce mai văd aici este o bucurie pe care o poți avea în legătură cu această situație. Dar hai să vedem despre ce este vorba. E o bucurie, așa, o împlinire mare. Să vedem 4 de monede. O prietenă, nu știu, stabilești să te vezi cu o prietenă. Sau persoana asta vrea să se vadă cu tine. De asemenea, văd aici că ești într-un moment în care încerci să te ții tare, să te organizezi foarte bine, să-ți găsești ocupație, să-ți găsești ceva de făcut. Văd aici o veste care apare de la o femeie, un copil, sau este vorba despre o femeie care are pe cineva. Nouă de cupe. Uite, aici avem un bărbat, fie cu probleme de sănătate, da, care începe să se simtă mai bine, sau fie are legătură aici cu faptul că urmează să ai o bucurie mare în legătură cu o persoană care, știu eu, vine către tine supărată, bolnavă sau cu inima frântă. Poate să fie și asta. Cineva care nu încetează, da, să-ți dea mesaje, să te invite undeva. Mai vreau o carte. Avem călătorul și gânditorul. Deci se pare că aici cineva se gândește să facă un drum către tine și nu știe cum anume să facă. Da? Cineva care vrea să vină către tine, vrea să se apropie de tine. Dar parcă persoana asta vrea să-ți facă și o oarecare surpriză. E o persoană falsă sau care minte din fire, este o persoană care își încearcă norocul ori de câte ori poate. Deci puțină atenție aici. Mai vreau o carte. Avem intrigi între femei și te dorește cineva. Deci aici e clar că tu vei avea o discuție destul de ciudată cu o persoană. Poate este un om care e mai certăresc din fire sau poate este vorba despre faptul că auzi, da, de la o prietenă, de la cineva drag ție, auzi despre această problemă într-o relație, pentru că e vorba de un cuplu aici, asta e clar. Mai vreau o carte. Avem boală și persoană plăcută. Este o persoană aici puțin supărată.
Ei, poate te vezi cu o prietenă, cu cineva drag ție și îți povestește despre o problemă pe care o are. Avem lacrimi aici. Ok, hai să vedem în continuare. Avem 2 de cupe. Uite, o înțelegere pe care o faci cu o persoană dragă ție. Poate să însemne și că te înțelegi bine cu colegii de la muncă acum sau că ai pe cineva împreună cu care tu lucrezi la ceva important. Apoi avem magicianul. Ok, se pare aici că pregătești un proiect, lucrezi la ceva, te ocupi cu mai multe lucruri în același timp. Poate să fie aici vorba și despre un nou început pentru viața ta, pentru sufletul tău. E ca o negociere, zic eu. Hai să vedem, 2 de cupe, ce zice? Hoțul și femeia. Deci parcă e cineva aici care te spionează la muncă sau cineva care vrea să știe mai multe lucruri despre situația ta financiară. E cineva care creează așa agitație din nimic. Sau cineva care vrea să te întrebe ce faci acolo, de ce nu-mi dai atenție, dar mai văd, bineînțeles, și pe cineva care profită de ceva din punct de vedere profesional, tocmai pentru a se apropia de tine. Magician. Avem dragostea și bolnavul. Parcă cineva încearcă să te sustragă de la ceea ce ai de făcut sau dacă ai de lucrat la ceva, ai de rezolva ceva din punct de vedere financiar. Văd că viața privată va avea un rol foarte important, adică e cineva aici care va încerca cu siguranță să te distragă, poate. Sau, așa cum am zis, poate e cineva de la muncă, cineva din apropierea ta, care ar vrea, bineînțeles, să se apropie mai mult de tine. Totuși, eu văd aici o bucurie mare, deci tu aici vei fi preocupat de ceva foarte mare, ceva foarte apropiat de sufletul tău, dar eu asta văd că e cineva care parcă îți distrage atenția. Uite, prin niște mesaje. Hai să vedem ce zice și tarotul meu. Avem piedici, scrisoare și companie plăcută. Da, deci la fel, este vorba despre niște piedici legate de o scrisoare, de un e-mail, un mesaj și e vorba de o întâlnire pe care cineva o dorește foarte, foarte mult. Mai vreau o carte. Avem o casă străină. Poate e o veste de la o instituție. Avem și o pagubă, o ceartă, dragoste sinceră, final. E ca și cum, repet, viața privată se întrepătrunde cu cea profesională aici. Hai să vedem surpriza. Îndrăgostiți, o legătură cu zodia Gemeni. Îndrăgostiți aici zice despre un moment pasional sau despre o relație de cuplu în sine. Deci surpriza are legătură cu dragostea, 2 de monede. Surpriza aici poate are legătură cu faptul că ai de ales între 2 persoane sau surpriza poate avea legătură cu faptul că cineva aici va încerca să se mai muțărească în fața ta, să te convingă de un anumit lucru, să te determine să te împaci sau poate e cineva care vrea să te cucerească. Hai să vedem despre ce e vorba. Începem cu îndrăgostiți. Scrisoare. Surpriza este o scrisoare pe care o primești, o veste. Care, uite, te invită undeva, într-o adunare de oameni. Sau este o persoană care, nu știu, e cu prietenii, a servit ceva în plus și îți dă mesaj, te sună. Dar poate să însemne și o scrisoare, o veste care apare într-o adunare de oameni, ca și cum ești undeva înconjurat de oameni sau stai cu cineva de vorbă și fix atunci primești mesajul, fix atunci apare persoana. E cineva care speră. Pe de-o parte și tu speri chestia asta. Ok, am întrebat 2 de monede, un prieten sincer, sigur pe el. Deci e cineva aici care pur și simplu nu știe cum anume să te convingă de un anumit lucru. Este o persoană care suferă așa ca un câine. Este o persoană care stă acolo fidelă, liniștită,
și care încearcă oarecum să te bine dispună sau încearcă oarecum să calmeze situația, pentru că aici poate fi și o scenă de gelozie a cuiva. Dar pot fi și mai multe opțiuni, bineînțeles, pentru că, uite, este cineva care privește de la distanță, care spionează. Adică, pe zona de online, vrea să știe ce faci, unde ești. Mai vreau o carte de aici. Disperare. Surpriza are legătură cu disperarea cuiva. Poate e o prietenă, poate e cineva care e disperată și te sună. Da? Hai să vedem și tarotul meu, ce spune cu surpriza asta de aici. Ok. Surpriza, uite, a venit așa. Un noroc mare și o veste rea în legătură cu un bărbat în vârstă. Sau în legătură cu un bărbat care e mai matur, poate, în gândire. Surpriză, musafiri. Deci, dragilor, surpriza aici e că cineva vă bate la ușă, cineva vă vine în vizită. Sau cineva se autoinvită. Poate ești tu la cineva prezent în casă, te duci într-o vizită și acolo te trezești că mai apare cineva. Mai vreau o carte cu surpriză. Surpriza, uite, este o veste onorabilă, dar care vine la pachet și cu un conflict sau care are legătură cu un conflict. Tranziție, schimbare și noroc neașteptat. Cineva care își încearcă norocul. Mai vreau o carte. Surpriza e, uite, o bucurie mare, mai exact o bucurie de departe în legătură cu o persoană vicleană. Acum, știu că o să-ți sune ciudat, e ca și cum te bucuri de răul altuia sau te bucuri de... Cartea centrală am vrut. Surpriza e o pagubă, să știți, o pierdere, e ca un fel de ceartă, dar interesant e că vine cu o veste bună. Paradoxal, nu? Și uite, avem gelozie aici. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. Oracolul spune așa. Spre cineva care se îmbracă elegant, este vorba despre cineva care are un succes din punct de vedere profesional. Da? Avem aici călătorie, lună de miere, vacanță, o regină a frumuseții, o persoană care strălucește, care se simte bine, se simte iubită și un rege de gheață. Este un personaj foarte dur, regele de gheață. Are un program foarte bine pus la punct, are mintea ascuțită, dar e și puțin periculos în același timp. Mai vreau o carte. Și cu surpriza asta. Ceva toxic, dar și ceva nou. Poate trebuie să alegi aici, între vechi și nou. Este o surpriză, uite, care vine într-un timp foarte, foarte scurt. Ceva ce se închide foarte rapid și are legătură cu un bărbat matur. Parcă e cineva din trecut. Și să vedem ce face omul ăsta exact. Se comportă ca un copil. Da? Avem copil și bărbat tânăr. Da, e cineva aici care se comportă ca un copil. Sau dacă ești femeie, uite, parcă vin vești din două părți, de la persoane diferite. Mai vreau o carte. Avem așa, o altă viață și un bărbat cu uniformă. Deci aici poate e vorba de un fost coleg, cineva din trecut care revine. Dar eu văd aici că e o confruntare, e o alegere pe care cineva trebuie să o ia. Sau poate surpriza e că trebuie să te împarți aici într-un mod egal între viață privată, viață profesională.
Hai să vedem ce zice și oracolul pentru tine. E un bărbat aici, uite, cu gânduri de schimbare, sfârșit și nou început. Persoana aceasta este dornică să se elibereze, să acționeze. Bani sau noroc. Colaborare, justiție și putere. Parcă e cineva aici care vine să discute foarte serios cu tine. Da? Vine să aibă o discuție serioasă cu tine. Să fie alături de tine. Am întrebat surpriza și mi-a ieșit iar cartea iubirii, putere, succes și oportunități. Și parcă e cineva aici care te invită în vizită sau poate să fie cineva care îți vine în casă sau cineva care se apropie de tine. Poate să fie și asta. Doar că acestei persoane, nu știu, este teamă de un inamic. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Avem așa, rămâi optimist asupra iubirii tale, gândirea pozitivă și credința îți aduc romantism, angajament, deci relația asta trece la un nivel mai înalt de angajament, tu meriți iubire, iar ultimul mesaj e se merită să aștepți. Deci e cineva aici care e în așteptare. Și uite, parcă se întoarce cineva din trecut. Am întrebat care-i surpriza și uite, a ieșit așa, la baza pachetului este să oferi relației o șansă și avem o iubire adevărată și o împăcare. Cineva care se întoarce din trecut. Hai să vedem și oracolul ăsta ce spune. Ce trebuie să știi? Avem așa, iubește pe altcineva, aș vrea să pot da timpul înapoi, te vreau în brațele mele. Mă trezesc cu tine în gând, nu mă aștepta. Mai vreau o carte, ce-i surpriza asta? Ce ți se va spune aici de... Avem așa, nu ai meritat dragostea mea, te-am iertat, dar amintirea ta încă doare, știu că am dat-o în bară. Nu te pot uita. Uite. Mai dă-mi o șansă, că aș vrea să-ți mai vorbesc câteva clipe. Eu nu știu ce vrea să zică. Oare ce vrea să zică? Ce să mai iau de aici? Ce să mai iau? Hai să luăm tot tarotul meu. Ce vrea să zică? Ceva vrea să zică omul ăsta. Uite, vrea să te revadă, vrea să se vadă cu tine și să-ți povestească. Pur și simplu vrea să stea de vorbă cu tine. Da. Și aici să știi că oricum apare o surpriză. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și dacă vreți o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând, gratuit, doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc încă o dată că mi-ați rămas alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.